Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. 24, după 7 ani campion, elita României făcând din nou furor. Roș-albastru culori ce mă fac fericit, meci de meci cu sufletul la gură urmărit. În toți anii ăștia speranța n-a murit, din nou pe locul 1 cu trofeul mult dorit. E stupid dacă și acum ne criticați, în fond doar invidia vă demonstrați. Tineri cu talente de reggae antrenați și de meme spre victorie dirijați, de peluzele fidele mereu încurajați. Mulțumim nord-sud că pentru Steaua cântați, aplaudați echipa ce domină clasamentul. Băieți ca și Chiricheș ce-și arată talentul, sau Rusescu ce pune semnul exclamării și aduce pe adversari în culmea disperării. Chipciu, Adi Popa, dar chiar până și Tănase, Băurceanu, Nicolici, bombardament de pase la Dovlevici, cel care stă de 6. Multă muncă și sudoare, multe mingi înfipte în plase. Sunt multe de spus, dar nu ajunge loveaua, așa că pe scurt un nume mare în România, Steaua. Tu ești bucuria în suflete și știi că te iubim, o echipă, un suflet pentru care noi trăim. Mulțumim Steaua pentru că existi, mulțumim Doamne că suntem steliști. Te iubim Steaua, așa a fost mereu, o frăție roș-albastră, nu te lăsăm la greu. Mulțumim Steaua pentru că existi, mulțumim Doamne că suntem steliști. Te iubim Steaua, așa a fost mereu, o frăție roș-albastră, nu te lăsăm la greu. Un sezon perfect făcut de Tătărușanu, Suca la Gheorghevski, băieți ce-au muncit tot anul. Gabian cu Pinti Prepe, Râpă Gardoș Filip, cei ce joacă fotbal și nu se arată doar fizic. Respect am zis, pălăria jos, este timpul sărbătorii pentru încă un an glorios. Cu fularele la gât, salutăm cu toți echipa, un singur obiectiv rămas, să cucerim Liga A. Steaua 2013, pentru Mihăiță Neșu, respecte. A. Dede. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody.